Bună ziua! Stau la stână. Noi condiții nu avem, n-am mâncat de o săptămână, pentru asta hai să bem. Nu avem lumină, apă, stăm buluc fără condiții, dăm ca proastele la sapă și ne îngropăm părinții. Nu mergea nimic la stână, oile n-aveau niciun ban, ca să ducem viață bună am ales un dog german. Un berbec mai fără lână, de senat fu validat, lupii îl conduc din umbră și are studii plagiat. Un sunet de tălânguță ne trezi de dimineață, hai, urcați toate în căruță, mergem la protest în piață. Se adună suflarea toată ca să fugărim berbecul, mai puțin bătrânele capre, ci că li se arse becul. Au fugit chiar și ciobanii, vor veni tocmai de Paște. Unul Dan, el strânge banii pupătoarelor de moaște. Ne amăgim că va fi bine, căutând toți o soluție, ce ar trebui să facem? Încă o nouă revoluție. Stând și așteptând soluții și gândind ca niște boi, lupul ne mănâncă eduții, suntem oameni și nu oi.